Salutare și bine ați venit la un nou episod în care voi arăta cum să faceți un server de Minecraft pe Hamachi fără pluginuri. Deoarece? Pentru că mulți nu știți. Primul rând creăm un folder. Eu o să numesc server fără pluginuri. Așa. Al doilea pas. Intrăm pe Google. Orice browser. Google Chrome, Opera. Așa. Scriem minecraft.net. Dăm pe prima. Aici. Ca să downloadați Minecraft, cei care nu jucați, downloadați, ca să downloadăm și Minecraft și server creator, dăm download it here. Și pentru a downloada Minecraft dăm aici, click aici. Și pentru a face un server de 1.7.9 dăm click aici, .jar. Pentru Java. Aștept să se încarce. Așa, și vreau să vă mulțumesc enorm de mult pentru like-urile și subscribe-urile pe care mi le-ați dat pentru videoclipul acela, cum să faceți un server de Minecraft pe Hamachi cu pluginuri. Și mai așteptăm puțin să se încarce, până atunci deschidem folderul, ne pregătim. Așa, băgăm asta aici, îi schimbăm numele în console. Așa, dăm dublu click pe el, putem să închidem internetul, nu mai avem nevoie de el. Dăm dublu click pe el, așteptăm să se încarce toate folderele, să se formeze, adică. Și ca să oprim, scriem /stop. Da, și vedeți că o să fie mai multe plugin-uri. Uite, o să lucrăm cu cel... O să vă mai dea și Banet, Waitlist, OPS, acestea. Cu acelea nu aveți treabă, deci mi-e da așa, decât server, atât aveți nevoie. Dați dublu click pe el și aici scriem IP-ul. Deci o să fie pe Hamachi. Deschidem Hamachi-ul. Dăm click aici și dăm prima copie IP4 adres. Așa. Portul e 1.25585. Jos o să scrie deținător așa. Allow fly, eu vreau să le las fly, true. Online mode 3, neapărat false. Dacă lăsați true, vă trebuie cont premium. Dăm X, save, dublu click pe console, putem lăsa în bar Minecraft asta. Până atunci intrăm pe Minecraft. Vedeți, se încarcă. Pentru OP scris /OP, să vezi help scris /help. Da, așteptați să se încarce. Când scrie done, uitați așa, done, atunci este gata. Deci portul este 2558. Să vă dovedeți că merge serverul? Eu spun că da. Dacă nu vă merge serverul, este o problemă de la placa video. Și mie nu mi-a mers serverul, mi-am schimbat placa video și mi-a mers portul. Deci, ascultați. O să server Minecraft, de așa, 2.25585 am pus. Vezi? Să vă spuneți că pun la port. Uite, vedeți? Dar este versiunea 1.7.9 și 1.7.2. Deci, merge. Și cam asta a fost pentru astăzi. Acesta a fost episodul. Ca să oprim consola, nu dăm X. Scriem /stop. Dăm Enter. Gata. Vedeți că mie mi-a apărut aceste. Vedeți? Și world. Mi-a apărut mai greu pentru că mai am încă un server. Și acesta, nu știu ce caut acolo. Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-am învățat cum să faceți un server de Minecraft pe Hamachi fără pluginuri. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe.
Și vreau să vă mulțumesc enorm de mult pentru like-uri și subscribe-uri. Cam asta a fost. Nu uitați, like, subscribe, pa!